Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Sper că ai ascultat Proteina de ieri. Dacă nu, te rog, ascult-o, că nu o să revin deja la ce am spus ca să putem înainte. Și repede, dacă nu vezi legătura, vei vedea repede legătura între subiectul care ne-am oprit să ne uităm la el. Ungerea lui vă învață toate lucrurile. Pentru că în textul care l-am citit în Cartea Împărat, putem deja învăța anumite lucruri, cum ungerea învață. Dar o să ajungem și acolo. Dar avem 3 împărați care se lovesc de același problemă. Nu găsesc apă 7 zile. Deci dacă n-au găsit 7 zile, înseamnă că au căutat să găsească și n-au găsit. Și unul zice, este voia lui Dumnezeu. Domnul a adus acest împărat aici ca să fie dat în mâinile dușmanilor lor. Celălalt, Iosafat, zice, dar oare nu este aici un proroc pe care să-l întrebăm pe Domnul? Să întrebăm cuvântul Domnului. Data viitoare când cineva zice a fost sau n-a fost voia lui Dumnezeu, fă acest test. Fă acest test. E un mic test, nu e greu. Dar în același timp, așteaptă-te că poate zâmbetul să se schimbe în altceva, da? Persoane. Întreabă, nu e voia lui Dumnezeu? Extraordinar. Mă bucur. Înseamnă că ai primit o revelație din cer. Ți-a vorbit Dumnezeu. A venit Gavril la tine. Ai fost rapid în Duh. Ai avut o vedenie. Duhul Sfânt ți-a vorbit. Pune întrebarea respectivă. Și să vezi dacă spune da. Și dacă răspunsul lui e nu, o să spui, ok, bun. Dacă Dumnezeu nu ți-a vorbit, cum declar așa cu convingere că asta sau asta a fost sau n-a fost voia lui? Dar de ce sunt puțini Iosafat? Sunt diverse motive, dar e unul foarte principal. Relația ta cu Dumnezeu este determinată de ceea ce crezi despre Dumnezeu. De exemplu, când fiul lui Iacov l-au mințit, l-au înșelat, aducând haina lui Iosif și au zis, recunoști tu haina asta? Și ei știa foarte bine că va recunoaște. Când a pus sânge peste haina lui Iosif. Și Iacov a văzut asta, a crezut că Iosif este mort. A suferit o mare durere pentru că a crezut o minciună. Acum, fii atent. Acel Iacov, care chiar când pleca la Laban, Dumnezeu s-a întâlnit cu el la Betel, a văzut acea scară. Acel Iacov, când era la Laban, a avut descoperiri, vedeni. Acel Iacov, când a plecat de la Laban și trebuia să se întâlnească cu Esau, s-a luptat cu îngerul toată noaptea, a avut conversații cu îngerul. Acel Iacov, când a fost înșelat, nu vezi niciun înger venind la el zicând, ei Iacov, sau Dumnezeu să-i apară în vis să spune, Iacov, să nu crezi, Iosif este viu.
Și o să aveți asta în alte texte în Scriptură. Unde un om, de exemplu, Iosua e păcălit de Gabaoniți, care zic, nu, noi venim de departe, deși erau din țara respectiv și Dumnezeu i-a zis să nu facem legământ cu niciunul din țară. Și Gabaoniți au venit, au înșelat și Iosua a făcut legământ cu ei. Și ce zice Scriptura acolo? Uite, hai să văd dacă îți găsesc Scriptura, poate e important să o găsesc, să-ți arăt ceva. Uite ce zice Iosua, capitolul 9, versetul 3. Locuitorii din Gabaon de partea lor, când au auzit ce făcuse Iosua eronului și citeți au întrebuințat un vicleșug și au pornit la drum cu merinde pentru călătorie. Au luat niște saci vechi pe magar lor și niște burduc vechi pentru vin, rupte și cărpite, iar picioarele puteau încălțăminte vechi și cărpite și erau îmbrăcate cu niște haine vechi pe ei, iar toată pâinea pe care o aveau pentru an era uscată și mucegăită. Hei! Oh la. Vicleșug. Hai să înșelăm. Să-l convingem pe Iosua că noi venim de departe. Și au luat toate aceste lucruri vechi, până chiar și la pâine mucegăit. Vezi ce poate să, până unde poate să meargă dușman. De multe ori nu realizăm până unde poate să meargă dușmanul. Doar să te înșele. În fine, s-au dus la Iosua, versetul 6, în Tabar Gilgal și au zis tuturor cei, noi venim dintr-o țară departată, acum deci faceți legământ cu noi. Bărbații lui Israel au răspuns serviților acestora, poate că voi locuiți în mijlocul nostru, cum să facem legământ cu voi? Ei au zis Iosua, noi suntem robitei. Cine sunteți? De unde veniți? Da? Interviu. Da? Și au răspuns, au arătat pâinea mucegăită, burdufile, încălțăminte învechite. Și ce zice versetul 14? Bărbații lui Israel au luat din merindele lor și n-au întrebat pe Domnul. Iosua a făcut pace cu ei și a încheiat un legământ prin care trebuia să îi lase cu viața și capeteniile adunările l-au jurat lucrul acesta. Deci Biblia este foarte clară. Ei n-au întrebat pe Domnul. Și pentru că nu l-au întrebat, Domnul nu l-a zis. Vorbim aici despre Iosua. Nu vorbim de un oarecare om. Vorbim despre Iosua, care Dumnezeu a zis, cum am fost cu Moise, voi fi cu tine. Nimeni nu va sta împotriva ta. Vorbim de Iosua, care nu ieșea din cortul întâlnirii când Moise ieșea. Slujitorul lui rămânea acolo. Vorbim de omul care s-a uitat la soare și a zis, soarele oprește-te, luna oprește-te. Nu vorbim de un mic om aici. Vorbim de un uriaș al credinței. Și totuși, chiar și uriaș al credinței, dacă nu sunt atent, poate să fie păcălit, poate să fie înșelat. Dar înșelăciunea perfectă. Subiectul înșelăciunii nici nu-și dă seama. Nici nu-și dă seama. Dar vezi când textul zice și n-au întrebat pe Domnul, textul ne spune aici au greșit. Vorbim despre ungere care învață toate lucrurile. Un aspect al ungerii. De exemplu, în cazul celor doi împărați, hai să văd, am timp, nu am timp. Hai, potolește-te, Glenn, mâine o să continui. Mâine continuăm. Dar uite-te, chiar și uriaș ai credinței poți să fie înșelat.
Atunci, hai să nu fim mândri. Sau dacă suntem, hai să coborâm ca și Naman din carul nostru de mândrie, ca să putem fi vindecați. Cine are ochi de auzit să audă. Dumnezeu să te binecuvânteze.